Leano! Da, popoare. Leano! Vezi că ai uitat halatul și peria. Nu ți-am spus de pricopsit o să-mi aduci peria de pe scrinul din hol? Mă auzi, orba? Pe unde umble, fei? O, ia ca vin, popoană, că dă nor și da turci, Rosso, Da, tăsică. poftește, te rog, până aici. Imediat, tăsică, imediat. S-a întâmplat ceva, tase? Păi tu ce crezi? Altfel aveam eu inimă să te chem taman acum când o rânduiești bagajele pentru drum? Vai, nu vorbi așa. Ei? Tase, dragă, că mă și sperii. E ceva de rău? Depinde. Vai de mine, de ce depinde omului și de cine? Depinde de ce a înțeles Cănuț al nostru prin trenul de prânz. Ăla care pleacă de aici la prânz, ori ăla care ajunge la Slatina la prânz. Hai, bărbate, dragă, eu cred că prea multe licinanii, procitanii și răscitanii ale părdălniciei ăștia de depeșe te-a zărghit de tot, zău așa. Ce nu ți se pare limpede aici, omule? Uite, na, scrie negru pe alb. Dragă tată și mamă, vă așteptăm duminică negreșit cu trenul de prânz. Na. Ar fi cea mai mare bucurie pentru mine să vă văd și să mă vedeți în casa mea. Cănuț. Păi vezi, exact ce spuneam eu, trenul de prânz. Aiurea, Păi, gogoșile astea să le vinzi cui vrei dumneata și are timp să le asculte. Băiatul scrie clar ca lumina zilei că ne așteaptă la trenul care ajunge în Slatina la prânz. Așadar vom pleca cu trenul acesta. atunci pune pe Leana să cumpere biletele. Dar fii atentă, zăpăcită cum e, să nu facă vreo borogoață. Ferita Sfântul. De-al minte, și crezi că vin 100 de trenuri duminica la prânz în Slatina? Are cum să le încurci. Rosso, eu am impresia că tu iei prea ușor niște lucruri foarte, cum să spun eu, foarte grave. Sau care comportă în orice caz unele riscuri sau unele primejdii. Primejdii? Păi, Și care-s alea, mă rog frumos? cele ce ne pândesc mâine dimineață la orele 8. La orele 8? La orele 8. Sunt orele când vom fi nevoiți să săvârșim unul din actele cele mai primejdioase din viață. Hai de mine. Adică? Adică să mergem cu trenul. Oh, păi bine, tăsică, dragă, dar noi am mai mers cu trenă. Nu ții minte? Ba bine că nu. Uiți însă că în peste 25 de ani de căsnicie n-am călătorit decât odată la Giurgiu. Și atunci de mare nevoie ca să mănânci tu cataif. Și n-am temut să nu-l pierzi pe Cănuță, nu ți-aduce aminte? Da. Păi? Mi-aduc aminte, tăsică. Poftisem rău la cataiful ăla de care tot vorbea unchiul Bazil din Giurgiu. Oh, ce vremuri, tăsică. Și acum din nou la drum cu trenul. Păi, spun drept că de n-ar fi fost vorba de Cănuță, pentru nimic în lume n-aș fi părăsit căsuța noastră albă ca o petală de crin și răcoroasă ca o sinaia, ori grădina asta cu tufănele, crin și leandri. Lasă, tăsică, că nu plecăm chiar la capătul pământului. N-o fi, dar pentru mine, care de 25 de ani de când sunt profesor de greacă nu știu alte drumuri decât străzile de la gimnaziu acasă și de acasă la gimnaziu, iar în zile ca asta de vacanță doar drumul la piață, pentru mine, zic, e prea de ajuns și până la Slatina. Orice ar fi, merită osteneală. Gândește că acolo o să revedem pe Cănuță viața și slăbiciunea noastră. Ia ca să împlinesc 4 ani de când nu i-am mai văzut ochișoare. 4 ani, 3 luni și 5 zile. Dar apropo, ce ne facem noi cu cadourile? Nu putem merge cu mâna goală la copilaș. Ei, nu, de bună seamă, chiar dacă copilașul e acum ditai omul însurat. Dar nu cred că trebuie ceva cu cheltuială mare. Uite, tu o să le duci zarzavaturi, trofandale care nu se prea găsesc prin Slatina, nu? Iar eu un borcănaș cu peltea de gutui rămas din toamna trecută. Da, cred că te-ai gândit foarte bine. Du-te și spune Ileane să le împacheteze chiar acum, să nu le uităm cumva. Da, îi spun, n-ai teamă. Leano! Rosso! Froso! Ce mai poftești, omule? Vezi să nu uiți prosopul și vesta albă. Parcă văd că îmi faceți vreun pocinoc. Iar zarzavaturile să le caute Leana în cămară, că am adus din piață pătlăgere roșii, cartofi noi și bame pe alese. Da. Pelteaua, după cum știe, la gura sobei din salon, la un loc cu multe altele acolo. Da, bine, așa știu și eu, taci din gură. Domnul stă și poruncește ca pașa. Fă aia la altă
Dacă nu ești destoinic să dai o mână de ajutor și le aștept așa pe toate de-a gata, cel puțin nu mă mai ameți cu ordinele. Și așa nu prea am timp să le prididez pe toate. Vrei să-l mai și pierd ascultându-ți poruncile? Și tu ce astea-s porunci? Gata, să o lăsăm baltă. Apropo, la câte ne sculăm mâine dimineață? Pe la 2 ale nopții. Așa de vreme? Nu-i de vreme deloc. Până ne îmbrăcăm, până adunăm bagajele, până găsim o birjă, să vezi cum zboară timpul. Țin neapărat să fim în gară la orele 5. Bine, dar trenul pleacă abia la 8. Știu, dar altfel n-aș fi liniștit. Biletele la îndemână, că acuși pică controlul. N-ai grijă, le-am aici în tocul ochelarilor. Bine că a plecat zău, așa că mi se făcuse aminte de atâta stat prin gară. A plecat la fix. E 8 și 1 minut. O fi, dar noi am venit de la 5. Iancule, ce faci, măi, Iancule? E un veac de când n-am mai dat ochii cu tine pe zevenghiule. Tot la drumuri și poduri, ai? Pardon? Dar ce ai păținele de stai așa? Ce te uiți așa la mine? Pardon, domnul meu, dar nu mă cheamă Iancu și habar nu am de drumuri și poduri. Nu se vede treaba că mă asemuiți cu cineva. Băi, iertați-mă, vă rog, numele meu e Gună Mosor. Am Ploaia din București, iar dumneavoastră semănați ca 2 picături de apă cu inginerul Iancu Dogaru din Ploiești, fost coleg al meu de școală. Sper că nu v-ați supărat. Se mai întâmplă de... Mă rog. Extraordinar, așa o asemănare perfectă, nici n-am mai pomenit. E peste poate. Iancule... Lovite ar năbădăile, trenul ăsta sau căruță, frate drag. Zdroncene și hodorogește mai abitir ca droșca lui Marin Zarzabatiu. După cum văd eu că găfăie, slabă nădejde să ajungem la orele prânzului, Slatina. De ce să ne ajungem, Froso? Sunt abia 9 ceasuri și câteva minute. Merge regulat, conform orarului. Prin urmare, oricât ar fi ea, Slatina, de departe, și este. Fii sigur că prin osteneala CFR-ului, fix la prânz, te vei da jos pe peronul localității de destinație și îți vei îmbrățișa feciorul. Vai, ce minunat o să fie, Ce? Lache, cine ar fi cimotiile astea cu tabieturile și fixațiile lor? Îl cunosc pe bine, e profesor de limba grecă. Un încuiat și un pisăloc ce nu s-a pomenit. Nu se poate, n-aș fi crezut. Dar să știi că așa pare un om blajin, neajutorat, neauzit ce înspăimântate că merge tocmai la Slatina. Auzi, dumneata, la Slatina, iar ei se agite de parcă merge la Paris, la Viena. N-ai ce-ar fi să le jucăm un renghi. Măcar așa, să mă răzbun pentru cele aproape 2 duzini de 3 și de 4 cu care m-a gratulat dumnealui vreo 2 ani în șir la limba greacă. Auzi, dar fii atent, numai să nu te recunoască. Da, de unde? Cred că în afară de tata și de mama, nimeni n-ar putea să recunoască acum în mine pe puștiul de cu 20 de ani. Stai, atunci te întreb eu, crezi că are vreun has să joci un ring? Apa, cum de nu? Apropo, ce vrei să-i faci? Nimic alta decât să-l fac să creadă că a greșit trenul. Că nu o să mai fie, adică la prânz pe peronul din Slatina unde l-așteaptă feciorul. Da, bine, Dudui, Angela, dacă e așa cum spui, de ce nu te-ai prezentat, frate, la concursul de frumusețe din cartierul nostru? Har, domnule, aveai motive să fii aleasă mai înaintea tuturor celorlalte, dragă, și să ajungi cea mai faină Miss Cartier, Miss Oraș. Ba chiar Miss Europa. Și încă-i puțin, zău e puțin, Miss Lumea întreagă. Asta meritai să ajungi, crede-mă. Dacă spui și dumneata. Asta mi-a spus-o și mama și tanti Margherita. Ce gara a fost? Asta
Tase. Titu, iubito, Titu, mergem după orar, auzi? Fix după orar. Da. Acuș ne vedem la Slatina. Trece Piteștiul și gata. Hai. Bine că te găsi, Iancule, dragă. Nu știi ce mi s-a întâmplat chiar adinaori aici, pe culoar. N-ai să mă crezi, dar tot așa rezemat de geamul ăsta, stătea unul pe care l-am asemuit cu tine. Închipuieți ce te rășeli. Păi, era unul scorțos și fără maniere, un nesuferit. Deși am cerut scuze pentru confuzia involuntară, n-a catadixit să le primească. A zis doar Scuze-mă, domnule dragă, dar n-am ce-ți face. Pe ziua de azi ai ghinion. Sunt tot cel de adineauri, ăla scorțosul, fără maniere și nesuferit. Nu se poate. Probabil că am vedenie. Probabil că sunt surmenat sau că și-a băgat dracu coada. Scuzați, vă rog să mă scuzați de deranj. Ajunge, nu? Tase, vrei să vezi tu ce-i cu domnul? Pare să îi se fi făcut rău, cum a intrat în compartament să prăbușit pe canapea. Asta am văzut. A avut o dispută cu domnul de pe coridor. O să-i treacă. Nu cred că este cazul să ne amestecăm unde nu ne pierde oala. Năică, așadar, Năică, la 12 suntem la Târgoviște, da? Doar auzi ce a spus domnul. Ce a spus? Că trenul ăsta merge la Târgoviște. Aoleu, ne-am rătăcit. Ce ne faci? Ți-am spus să-i atragi atenția de toate iolea de Leana. Las-o pe Leana acum, întreabă-l pe domnul de vis-a-vis, să ne lămurească dumnealui. Se vede că sunt mai la curent ei cu mersul trenurilor. Și știi că n-am obiceiul să intru în vorbă cu persoane străine. Eu stau la discuție numai cu slujbașii care au datoria să mă răspundă și să mă lămurească. Pe aceea, fie ce-o fi, eu sunt hotărât să aștept venirea conductorului. Uite-l pe conductor. Stai de vorbă cu domnul și domnișoara de pe coridor. Domnule, domnule dragă, degeaba insisti dumneata, n-am ce face. Dumnea ei are bilet de clasa 3-a, iar aici e clasa 2-a. N-avem ce discuta. Ori plătești amenda pe loc plus diferența de clasă, ori mă văd nevoit să o invit în vagonul de după noi, care e de clasa 3-a. Vă rog, frate. Să-ți fie rușine, domnule, să-ți fie rușine. Da, am să te învăț eu minte pe dumneata, să nu mai fii altădată necuvincios cu doamnele. Necuvincios? Eu? Da. Păi da, eu fac ce-mi cere datoria, domnule, și te rog foarte mult să nu te opui, fiindcă sunt în exercițiul funcțiunii, să știi. Da? Să știi că la... Ești în exercițiul funcțiunii? Evident. Și eu, domnule, și eu. Uite, îl vezi pe domnul cu baston și ochelari? Da. O să mă adresez lui. Domnule inspector, ia te rog notă de comportarea conductorului de tren, fiindcă am de gând să pun lucrurile la punct de îndată ce ne reîntoarcem la București. Este inadmisibil. Trăim într-o țară civilizată. Ce dracu! Domnule inspector, vă rog să mă iertați că nu vă cunosc, nu v-am mai văzut pe linia asta. Oricum vă raportez că domnișoara are bilet de clasa 3-a și domnul susține că, fiind aglomerație, s-o las la clasa 2-a. Îi spuneți dumneavoastră ce să fac. Clasa 2-a? Clasa 3-a? Doriți să o las? Las-o. Ce poftiți? Domnule, mă rog, trenul ăsta merge la Târgoviște? Ca de unde, domnule? Dar cine v-a spus, pardon de expresie, prostia asta? Nimeni. Adică am auzit vorbind între ei, doi călători, și m-am temut să nu... Vedeți-vă de treabă. Domnule, unde stați dumneavoastră? În compartimentul de colo. În compartiment o să vin puțin mai târziu. Oricum puteți sta liniștit. Noi mergem Pitești, Slatina, Craiova, Turnul Severin, Vârciorova. Afară de cazul că ați greșit dumneavoastră ruta. Ia, vă rog, arătați-mi biletele. Poftim biletele. Dar biletele sunt pentru Slatina, domnule, așa că puteți să vă reîntoarceți în compartiment. Vă anunț eu când sosim la Slatina. Vă salut. Biletele la control, vă rog. Ambrozie! Ce cauți tu în trenul ăsta, domnule? Nu-mi rosti numele tase, dragă. Nu. De ce? Ce ai pățit ceva? Nu. Ce ai? Dandana mare, tase. Nu pot să spun acum, dar am intrat într-un bucluc nemaipomenit. Știi ceva? Hai la noi în compartiment. Acolo mai e loc, îmi povestește. Bă, da proste, tase, bă, da proste.
Poate că acolo să-mi trag sufletul o lecuță, că aici nu mai vreau să stau. Vreau să ți prezint pe prietenul meu, Ambrozie Georgescu. Am mai avut ocazia să-ți vorbesc de el. Mi-a fost coleg de liceu. L-am întâlnit pe întâmplător, pe culoar. Și acum ea spune-mi, Ambrozie, stai, spune, Ambrozie, bre, ce n-ai mai pățit dumneata de ești așa tulburat? Ascultă să vezi dacă nu-mi dai dreptate. Eu, după cum știi, sunt un om la locul meu, învățat din fragile de tinerețe să respect și litera și spiritul regilor. Nu degeaba sunt de o viață de om consilier la curte de apel. Stăteam așadar liniștit în mahalaua mea și îmi făceam concediu, respectat și chiar răsfățat de toți vecinii, când a apărut Pramatia, secătura de nepotul meu, Alexandru. Nu și nu că să merg cu el până la Craiova, să pună vorbă la judecătoria de pace, unde candidează pentru un post de consopist. Nu-i dumnealui cel cu duduia care se rățoia din aur la conductor? L-a cam pus la punct după câte am băgat de seamă. L-a pus la punct, ai? Dar întreabă pe mine să spun eu cum l-a pus. Ticălosul ăla, care a luat pe sus din pat până în ziua pe cel mai tignit om din toată Mahalaua pentru a-l băga acum în cea mai cumplită încurcătură din câte le-a făcut vreodată, Doamne. Liniștiți-vă, domnule Georgescu, orice ai fi făcut, tot se poate îndrepta. Dar, de fapt, ce s-a întâmplat, mă rog, că nu ne-ați spus? Doamne, tot ar fi fost bune și la locul lor dacă nepotul meu nu se întâlnea cu Miss Europa asta, cum îi zice el. Conductorul a găsit-o în acest vagon cu bilet de clasa 3-a și a voit să ia măsuri de rigoare. Absolut normal. Da, ce te faci cu un Don Juan care a găsit de cuvință să o salveze pe Miss Europa, făcând apel la autoritatea mea de pretins inspector al căilor ferate? Eu care nici nu știu unde e administrația CFR-ului. Eu care n-am întâlnit să fac măcar o dată caz de funcția mea cea adevărată, mă văd pus în situație să abuzez de una imaginar. Iar conductorul s-a lăsat păcălit. Este ceva de... Vorbesc de lup și lupul la ușă. De n-a venit la mine. Îl văd pe conductor, pe culoar din... Să nu... Poate că nu vine aici, e încă departe. Să nu... E departe. Rosso, n-am apucat să spun vestea cea bună. E în regulă cu biletele. Trenul ăsta merge la Slatina, cum știam noi. Și dumnealor? S-au păcălit, Rosso. Ei cred că merg la Târgoviște săraci și când colo o să ajungă cu noi la Slatina. Domnule inspector, îl vedeți? Am mai găsit două dame în capătul celălalt al vagonului, călătorind în aceleași condiții ca domnișoara asta, Europa. Adică cu bilet de clasa 3-a în vagon de clasa 2-a. Exact cum spuneți, domnule inspector. Ce să le fac? Lasă-le și pe astea. Să trăiți. Ce gara a fost aici? Am plecat din Pitești. Ați văzut ce rușine am pățit iarăși? Ei, nu, că pe nemernicul ăsta sigur îl omor până la Craiova. Fac și economie de un post din bugetul statului și vin și în fire. Mă liniștesc, mă arunc pe geam și totul nu e. Vinoți în fire, domnule Georgescu. Ce mai e până la Craiova? Doamna, nimica toată e. Și acolo să vezi cum uiți toate necazurile și ierți și pe nepoți. Asta niciodată, doamne. Păi nu. Lasă, domnule Georgescu, liniștiți. De data asta, orice confuzie devine imposibilă. El este. Uite, sigur, el e Iancu cel adevărat. Uite cum își ciupește mustățile. Nimeni în tot liceul și în tot internatul n-avea gestul ăsta, în afară de Iancu Dogaru. Mă duc să-i vorbesc. Mă, Iancule, mă, de când te caut, să spun una nostimă de tot, auzi? Află, băiatule, că am încurcat-o rău de tot cu unul care semăna cu tine. Măi, frate meu, leit, poleit, auzi? Ca două picături de apă. Ce mai? De 2 ori l-am luat în brațe aici pe culoarul ăsta, crezând că ești tu de fiecare dată, dar habar n-avea el nici de Ploiești, nici de drumuri și poduri. Nici nu știi cât mă bucur că în sfârșit am dat de tine. Mă ierți, domnule, dar sunt tot ăla. Înseamnă... Mi-am pierdut mințile. Am înnebunit. Sau am halucinații, am coșmaruri. Crede-mă. Măi, mosor, mă, eu sunt Iancu Dogaru de la Ploiești, mă. Când am auzit ce ai pățit cu cel dinaintea mea, m-am împins dracu să glumesc cu tine, pretizând că sunt tot ăla. Știi că și la liceu îmi plăceau glumele, la leburie. Hai, deschide ușa, hai, vino să stăm de vorbă, hai. Ți-am spus odată că am glumit. Hai, vino înăuntru, uite, dacă nu mă crezi, mă jur pe cele mai scumpe amintiri ale copilăriei noastre. Nu recunoști tu cicatricea asta pe care o am de când am sărit amândoi gardul popii din Mahala Orzarilor? După cine ce, mă? Păi da, păi
Da, bă, eu sunt, mă. Mă, Iancu, mă, din copilărie, mă, tovarșul de hoinărel și de arhice de pe strada Găzarului. Lasă că nu vrei să ieși. Bine, mă, bine. Știi cât eram de încăpățânat. Află că acum sunt și mai și. Nu mă miști de aici până ce o să cobor din tren, că trebuie să te dai și tu jos undeva, nu? Cred că scurtăm spre Slatina. Sunt 11 și un sfert trecute. Poftim, tocmai când credeam că am scăpat și pot să răsuflu ușurat, iată-l din nou pe blestematul ăsta de conductor. Simt că nebunesc, nu alta, nu lăsați și dumneata, bate îndemn, omule, și ia-ți brașcă. Trece și asta. Să-i lasă. Domnule inspector, vedeți? s-a evit un alt caz și mai complicat. Ce caz? Păi am găsit o femeie care are bilet pentru Târgoviște. I-am spus cu frumos: dumneavoastră, doamnă, aveți bilet pentru Târgoviște. Prin urmare, la Titu trebuia să vă dați jos și să vă urcați în cursa 415 Titu Târgoviște. Întrucât n-ați procedat așa, o să plătiți distanța Titu-Slatina plus 400 de lei amendă. Ce? Păi, domnule inspector, și de data asta s-a găsit un domn care a luat apărarea femeii, așa că m-am aflat în imposibilitate de a aplica instrucțiunile legale. Spuneți dumneavoastră, domnule inspector, ca unul care participați la emiterea acestor instrucțiuni, ce să-i fac contravenientei? Las-o și pe asta. Să trăiți. Uitasem că la dumneavoastră în compartiment n-am făcut controlul biletelor. Vă rog să mi le prezentați. În afară de domnul inspector, desigur, dânsul are legitimație. Desigur, am și legitimație. Poftiți, domnule conductor, sunt două. Unul e al meu, celălalt al soției. De fapt, vi le-am mai arătat odată pe culoar când am vrut să știu dacă trenul ăsta merge la Târgoviște sau la Slatina. Da, și v-am spus că merge la Slatina și mai departe la Craiova, Turnul Severin, Vârciorog. Am auzit eu foarte bine ce ați spus, dar nu strică să repetați. Pentru că mai sunt unii care poate nu știu, ca dumnealor, care merg la Slatina și au bilet de Târgoviște, ca doamna despre care ați raportat adineauri, domnul inspector. Să vedem acum pe unde scot dumnealor cămașa. Nu știu dacă mai e cineva care merge la Slatina cu bilet de Târgoviște, dar văd sigur că dumneavoastră și dumneavoastră, doamnă, sunteți contravenienți. Cum așa? Cum așa? Păi, imposibil, domnule, uite-te mai bine la bilete. M-am uitat, să știți, m-am uitat foarte bine. Biletele dumneavoastră sunt pentru ziua și pentru ruta care trebuiesc. Numai că biletele dumneavoastră au fost emise pentru personal 185. Da. Cu plecare din Gara de Nord la orele 8 fără 3 minute. Iar dumneavoastră călătoriți cu acceleratul 215, care merge pe aceeași rută, dar pleacă din București la orele 8 și 1 minut. Da, așa că, vă rog, potrivit articolului 13, paragraful 3, litera B din actualul regulament al căilor ferate, sunteți pasibile cu dumnealor. Ce să fac, domnule inspector? Lasă-mă în pace, faci ce poftești. Te privește, te privește. Pe mine să nu te mai bizui, amici, întrucât eu am un călător anume căruia mă duc să-i aplic regulamentul. Ați ascultat În goana trenului, dramatizare de Nicolae Popescu. Distribuția a fost următoarea: Tase, Octavian Cotescu; Frosa, Tamara Buciuceanu; Ambrozie, Marin Moraru; Mosor, Dem Rădulescu; Iancu, Mihai Fotinon; conductorul, Victor Strengaru; Lache, Paul Sava; Nae, Virgil Ogășanu; Alexandru, Mihai Niculescu; Angela, Adriana Șchiocu; Leana, Ileana Șerban. Ce repede trece timpul. Trebuie să-mi trezesc podoaba. Și când mă gândesc, dar ce să fac? Dacă las doarme până mâine dimineață, și acum vine 314. Bibiloiule,
Bibiloiule. Da, de unde? Parcă e dus. 108 kg. Asta a cântărit, mi-a spus Ilie. Bibiloiule, ai, dragă Napoleon, scoală-te. Vine 314. Napoleon. Ce e, Iulia? Scoală-te, scoală-te, Napoleoane, și coboară în gară. Vine 314. Personalul? Sigur că personalul. Ce în gara asta prăpădit oprește altceva? Aha, ridică-te, e 6 și 5. 6 și 5? Până la și 18. Hai să dărâm patul ăsta într-o zi dacă te mai îngrași. Nu, iubitico, nicio grijă. Alivoar. Era să uit. Îmbracă-te și să fii gata. După ce pleacă trenul, urc să te iau. Mergem la Silvicu, ne-a invitat. Nu merg. De ce, drăguță? Hai, du-te jos, că acu intră 304. Nu intră, n-a sunat Ilie Clopotul. De ce nu vrei să mergi la Silvicu, dragă? Nu merg și n-am să mai merg niciodată. Deci ar fi mai bine să o rărească și ei cu vizitele la noi. Dar ce-i cu oamenii, dragă? Sunt singurii noștri prieteni în pustiul ăsta. Vor fi, cu ei n-am nimic. Dar ele, Picheroasa și Bazilvicul, nu-mi plac și gata. Hai, fu jos, vorbim altă dată. Dar ce ți-a venit? Ce ți-au făcut? Că și ele ne-au primit cu brațele deschise de când am venit. Și în 8 luni, aduți aminte câte servicii nu ne-au făcut? N-ai auzit? Nu-mi plac. Nu mi mai placă. Auzi, Clopotul, fugi, dragă. Te rog eu, îmbracă-te că vin să te iau. A adus Silvic o traistă plină cu păstră și un vin să te lingi pe buze. Vin să te iau, îmbracă-te. Numai la mâncare e gândul. Ce aștepți, mă, să te tai trenul? Bagă cârligul și ieși. Oleo, nepricepuți mai sunteți. Matache! Moș Matache! Hai, șefuleasa. Da, coadă sultanul. Unde-i domnul Popovici? Păi, la mișcare, bate la telegraf. Spune-i să vină până sus. Păi, dacă bate la... Da, auzi ce am spus eu, le surb. Să vină imediat sus. Când îl chem eu, nu există telegraf. Bine, Coniță, bine, Ghiță, dă-i drumul dincolo de macaz. Afurisită muiere. Să trăiți. Bună, Moș Matache, bună. Domnul Traian, Coana mata le zice că să merg sus. Ce nume? Ia să mă mai scutească cu... Nu i-ai spus că am treabă? Eu i-am spus că bateți la telegraf. Ce vrea? Nu știu ce vrea. Zice să mergeți sus. Doamne, Dane, nu m-ar mai lăsa femeia asta în pace. Să o omor, nu altceva, o să-mi iau câmpi într-o zi. Nu vă enervați, domnule. Cum să nu mă enervez, domnule? Cum să nu mă enervez? Nu mai pot, înțelegi că nu mai pot. Ce-ați face, oameni buni, în locul meu? A? E a 3-a oară, dar a 3-a oară în dimineața asta că mă cheamă sus. Și mă cheamă de ce? Ce să-mi spune ea mie? Ce? Că servitoarea a spart o farfurie, că perdelele s-au învechit, că eu știu, naiba știe ce mai... Tot mofturi de asta și numai ca să mă săcăie, să mă nebunească și așa mai departe. Uite aici, vă spun că aici e singurul loc unde nu-i mai aud Melița. Știe, ea știe și de-aia mă tot cheamă sus, știi, ca să mă bată la cap. Liniștiți-vă, domnule Popovici, trece. Și a mea a fost la fel și a trecut. Bravo, dumitale, că ai avut puterea să rup mâțul. Păi ce să fac? Am divorțat, am lăsat casă, tot și m-am mutat aici. La Pașcane trafic mare, să fac accident, pușcărie. Auzi, Moș Matache. Da. Mergi și spune că am treabă. Vin eu după ce terminăm, așa să-i spui, după ce terminăm. Domn șef, eu totuși zic... Ea este ce? Ți-e frică de ea? Frică? Păi ia, du-te și spune că avem treabă și așa mai departe. Hai, lasă. Este că sună telefonul. Alo, da, eu.
Da, scurt. Păi hai, spune că notez. Așa. Bun, e în regulă. Așa. Fac raport la regională. Bine. S-a dus Matache? S-a dus. Femeia asta mă bag în spital. Uite, așa se întâmplă dacă te însori cu o babă. Vorbiți cu păcat. Doamna sultana e o femeie. O fi, dar între noi e o diferență de 10 ani. Și asta contează foarte mult, crede-mă. Auzi, dacă te mai însori, ia o femeie mai tânără ca dumneata. Îți spun eu, așa e sănătos. Atunci poți să spui că ești stăpân în casă. Și încă ceva. În ruptul capului să nu primești, ascultă-mă pe mine, să nu primești zestre. Cum deci? Ceva bani tot trebuie acolo. Fugi de aici, nu. Păi uite, mie, ce mi-a folosit mie că am luat 100.000? Spune-și mie. 100? Ei, cine i-a văzut? Pe hârtie 20.000 trusou și restul la bancă. Eu cu bani, eu fără bani. Hai să ne vedem de treabă. Da. Dacă îmi iese paciența și îmi vine mutarea la București, nu mă mai ținea pe mine. Va să zic așa, domnule Popovici. Ia uite că... Îmi trimis ambasador pe neisprăvitul ăla de Matache, care îmi vorbește de pe linia întâi să-l audă și Hamali și Acari, că dumneata, marele șef de gară, n-ai timp să urci când te chem. Acum vii cu mine sus să-ți spun ce am de spus. Stai, că vreau să spun asta numai dacă nu vrei să nu sară biroul ăsta nenorocit în aer, cu telefon, uite, vezi cum merge, dragă, te zbârlești degeaba. Ce? Cum ai spus? Am spus că te zbârlești, adică de ce? Uite, domnul impegat care te prețuiește aici foarte mult. Sigur că uite, e martor că ți-am trimis vorbă că vin, după ce terminăm ce avem de lucru urgent. Și nu pur și simplu că nu vin. Și, domnule impiegat, ați terminat lucrul urgent? Mai puțin. Nu, stimată doamnă. Dar am să încerc să lucrez singur. Nu, dar putem singur, să... Și când se va întoarce domnul șef Popovici, o să continuăm împreună. Foarte bine, sigur. Să faci bine să cumperi, Traiane, că eu nu sunt învățată cu mizeria. Neam de neamul meu, n-aș știu ce este sărăcia. Să dai unui conductor de la accelerat să ne ia unt ieftin de la Iscani. Și ia stai, și apoi ce mă rog? Domnii cantonieri au lăsat obiceiul plocanelor. De unde până unde? Altădată, fără să le zică nimeni, la 2 zile trebuia să pice ceva. Și acum nimic. Când le prisosești, aduc și singur, sultan. Păi da, că tot mi-a ești capul răutăților. Dar ce ți-e frică să le-o spui în față? Că nu e aici nenea Iancu de la Periș, săracu, cum ți-ar mai face ispilcă pe toți. Auzi? Zamfir să ia drezina azi și să-mi aducă nuci de la buzon. Drezina nu e în gară, nu e nici azi, nici mâine. Da, unde e? Am trimis-o jos, în vale. Unde? La mojicul ăla, care de 8 luni de zile de când a luat gara în primire n-a catadixit odată, măcar așa, de politețe, de respect. Că la urma urmii, el e un nimic pe lângă tine. Să vină până aici și să zic un să rumâna sau să trăiți. Omul nu e obligat, nu mi-e subaltern, suntem egali, putem zice, mă rog, că el e cu o categorie mai mică, asta e altceva. Când o crede el de cuvință, o să vină. Până atunci, eu sunt obligat, când regional am dat dispoziție, să-i trimit drăzina, ca să-și facă omul serviciu. Nici măcar nevastă sa, care n-are nicio treabă. Putea să dea un semn de viață, dar să poate atâta mojicie. De 100 de ori ți-am spus, de 1000 de ori ți-am spus, cheamă la telefon și dă-i peste nas. Cum să-i dau omului peste nas? Dar în primul rând pentru ce? Pentru că este mitocan. Dar lasă că am să o fac eu. Duminică după masă ne urcăm pe drăzină și le facem o vizită. Cum? Uite, așa vreau eu, pe neașteptate. Să le crape obrazul de rușine. Și ce-or auzi are să le ajungă. Cum poți să-ți închipui tu că eu o să fiu de acord? Pentru că așa vreau eu, duminică după masă, picăm la vizită. O clipă te rog. Mi se pare mie sau trece drezina? Îmi place foarte mult să văd cum trece. Vine! Uite, s-a oprit jos în gară, chiar la peron. Napoleon? Ce, dragă? Drezina s-a oprit la noi în gară. Uite, coboară o cucoană și un domn
cred că vin la noi. Deschide tu, Iulico, să-mi fac nodul. Da, numai decât, Napoleon, numai decât. Bună seara! Bună seara, dacă nu mă înșel, madame Anulescu. Da. Mă recomand, Popovicioaia și soțul meu, Traian Popovici, șef de gară clasa 1-a. Vecin cu dumneavoastră, care n-am avut onoarea să vă cunoaștem, fiindcă trebuie că acum așa e moda. Îi mari la îi mici întâi, nu îi mici la îi mari, cum ar fi datoria, pentru că... Nu, scuzați, vă rog, scuzați și dumneavoastră. Vrem de mult să venim, dar cu daraveruri ca omul. Am tot dat zi peste zi, scuzați, vă rugăm foarte mult. Dar, vai de mine, poftiți și vă scoateți paltoanele. Trebuie să fii înghețat pe drezină, după aia facem cunoștințele. Nu trebuie să roșești, domnule Manulescu, eu am glumit, așa e în vizită. Știu, nu face nimic. Iulico, du tu șuba domnului Popovici în camera din față, că e grea, știți, și nu o ține cuierul. Da, sigur. Dați-mi. Nu, vă rog, spuneți-mi mie unde să o pun și... Vă rog foarte mult să mi-o lăsați mie. O duc eu. Nu trebuie să vă deranjați. E foarte grea și... Da, vă însoțesc. Nu e grea deloc. O punem aici pe canapea. Iulica. Domnul Traian, simt așa că mă taie la inimă. Să nu observe cineva că ne cunoaștem. Ce zici, Traian, e curățică șefuleasa din vale, da, ca în gâsculiță. Să arătăm însă noi cine suntem. Să le dăm o masă bună, cu mezeluri, caltaboș, tobă, parizer, apoi curcan cu coconare și stafide, crap umplut și ca prăjitură blamangea, de care îți place ție. Gândesc că o să-i săturăm cu atâta și n-or avea ce să critique, nu? Ei, a adormit motofozo. Și iaca, de ce-ți scriu, mamă? L-am revăzut. Nu s-a schimbat mult. E tot așa, poate mai bărbat, dar cu aceeași figură blândă, bună, același glas plăcut, cald. M-a recunoscut numai decât. Ne-am făstăcit amândoi. Sper că nu s-a observat. Mâine suntem în vizită la ei, la Pătârlagele, unde el e șef de gară. Toată săptămâna am cântat la pian cântecul favorit al domnului Traian. Știi dumneata care? Treceai la pășune cu oileți frumoase. Aoleu, e 6. Trebuie să-l trezesc pe Napoleon. S-a ascuns scrisoarea. Dacă o găsește. Și dacă o pun la cutie și aia de la poștă o citesc și-i spun ce-am scris, nu, mai bine o rup. Poate vine mama și vorbim pe îndelete. Vai, e 6:05, să-l trezesc. Napoleon, trezește-te că vine trenul. Ce e lene asta pe tine azi? N-ai auzit? Trezește-te. E 6:05. Bine, dragă, bine, n-avea nicio grijă. Coboară, băiatul. Am potrivit-o minunat, nu-i așa? Și din zahăr, și din vanilie, și din cop, nu? Da, coană vă să știți, așa prăjitură n-am mâncat de când sunt. Îmi ling și degetele. Complementuri, domnule Napoleon. Așa sunteți dumneavoastră bărbații galanți și cavaleri. Da. Eu blamangea ca toate blamangelele, da, bunătatea dumneavoastră. Lăsați-vă, răcoană sultană, lăsați, că eu sunt sincer și
să-mi dați voie să închin acest pahar. Da. Aoleu, Nu-i nimic, mă domnule iertați, ați Napoleon. scăleau pe ăsta. Nu-i nimic. Scuzați, vă rog, n-am vrut asta. Să-mi dați voie, în fine, să închin alt pahar în sănătatea sexului frumos. Trăiască sexul frumos pe care l-am subținut și-l voi subține toată viața. Să trăiești, în fine, Madame Popovici, și tu, măi nevastă, și femeie, în fine, în general, să trăiești, Doamne, și tu. M-ai făcut să lăcrimezi, domnule Napoleon. Îți mulțumesc. Îți mulțumesc pentru toate. Mi-a plăcut blamangeaua. Și acum, domnule Napoleon, am gust să te bat la un pichet pe o para. Vrei? Hai să vedem care pe care. Domnule Napoleon. Iar dumneavoastră stați colea să ne fiți martori. Pe mine vă rog să mă scuzați câteva minute. Trebuie să termin un raport pe care mâine dimineață îl trimit la centru. Numai câteva minute. Da, ia hai să vedem cine face cartea. Taie, te rog. Cu ce să ne taie? Bine că s-au așezat la cărți. Trebuie neapărat să-i scriu Iulichii 2 rânduri. Așa. În numele vechii noastre prietenii trebuie să-ți vorbesc. Poi mâine, câte poi mâine? Aha, marți. Poi mâine marți, dânsul pleacă la București. Am făcut eu rost. Vin pe la 2. La revedere. Cum să-i dau acum? Cum să-i dau? Paltoanele sunt aici, în antret. Îl bag în buzunar. Găsesc eu un prilej să o fac să înțeleagă că are un bilet în palton. Am o partidă cu Ana Sultană. Ia fă-le și mata. Fă-le. Nu m-aș fi așteptat să te văd, femeia lui Napoleon. Nici eu, pe dumneata, însurat așa de repede. Nu mă așteptam, în fine. Nici eu. Ce face? Adică ce face? Ce mai face Coana Luxița? Bine? Mersi, bine. Poftiți în casă. Mulțumesc. Știi că eu am concediu 10 zile? Sunt mutat la București. Da? Îmi pare rău. Mie însă îmi pare foarte bine. Chiar așa de bine? Foarte bine, chiar. Am de gând să divorțez. Da. Dar nu mai suport, nu, e un calvar, e ceva, nu știu, în fine, nu știu, nu e momentul să-ți povestesc acum, dar nu mai suport. Clar e un lucru, la București am să mă stabilesc singur. Mă rog, sau cu cineva care mi-o face plăcere numai mie. Da. Numai că acel cineva trebuie să vrea și el. Da. În asta îmi stă toată fericirea, tot viitorul, toate speranțele mele. Iulica, tu nu înțelegi ce spun? Nu răspunzi? Iulica? Lucrurile se accelerează. Trebuie să-mi dea un răspuns cu mare iuțeală. Am venit expres. Domnule Traian. Iulica. Nu înțeleg. Cum nu înțelegi? Ce? Să mergi cu mine. Cu mine. Noi doi însemnăm altceva. Putem împreună fi altceva. Te rog să fii soția mea. A mea, fiindcă mi-ai fost dragă întotdeauna. Te-am regretat, am avut remușcări. Sigur că era prea târziu, era mult prea târziu. Însă acum sunt hotărât. Vreau să scap de pacoste, de asta, de nu mai pot. Domnule Traian, pentru mine e și mai târziu. Nu spune asta, Iulica, te rog foarte mult. Ce-ar face soțul meu? Și apoi ce o să zică mama, lumea? Oh, nu, fugi. Iulica. Fugi, Traiane, fugi. Te rog, stai. Nu merg. Nu mergi? Nu pot. Va să zic că nu mergi? Vrei să mă vezi tăiat de tren? Nu. Asta vrei? Nu. Bine. Ia că mă duc pe linie. Acum trebuie să treacă 759. Așa că adio, Iulica. Adio pentru totdeauna. Nici al tău, dar nici al ei. Nu. Stai. Ce s-a întâmplat? Ce spui?
Acum mi-aduc aminte. Ce s-a întâmplat? Așa s-a întâmplat și cu contesa Francesca din romanul Flăcările iubirii. L-am citit de 3 ori. Pe cine? Nici ea nu l-a lăsat pe duce să se ducă. I-a spus: ei bine, domnule, fă din mine ce vrei. Soarta, viitorul, ca și trecutul meu cel nepătat sunt în mâinile dumitale. Ordonă! Splendid. Lasă-mă. Lasă-mă să te sărut. Pe frunte. Așa cum te sărutam eu când erai numai o copilă. Sâmbătă. Da. Sâmbătă la ora 12 noaptea. Da. Te aștept pe linie la Macaz. Ai 1 kilometru de mers. Nu-i nimic. Te aștept cu drezina. Cu drezina, iubitule. Ce să fac? Ce să fac? Să mă duc? Să nu mă duc. Fac bine, fac rău. Doamne, Doamne, dă-mi gândul bun. Oh, ce noapte urâtă. Parcă și timpul e împotrivă. Poate e un semn. Nu, am făcătuit. Acum nu mai pot sta îndărât. Mă așteaptă. Trebuie să mă duc. Oare chiar trebuie? Noroc că Napoleon doarme dus. Cât o fi ceasul? 12 fără 20. În 20 de minute trebuie să fiu la trezină. Iulica, cât mă bucur că suntem împreună. Și eu, Traian. Nu sunt nici cerul, nici Kim Viviscu. Lângă mine o să-ți fie întotdeauna bine, Iulica. Întotdeauna ține minte, pentru că știi care e stația unde ne duce drezina asta? Care, Traian? Stația Fericire, Iulico. Fericire, Traian. Vin mai aproape să te apăr de biforniță. Ați ascultat Pe drezină, dramatizare de Nicolae Moldoveanu. Distribuția a fost următoarea: Napoleon, Dem Rădulescu; Iulica, Melania Cârje; Traian, Virgil Ogășanu; Sultana, Ileana Stana Ionescu; Matache, Victor Ștrengaru; Impegatul, Dan Condurache. Regia de studio, Rodica Leu. Regia muzicală, Romeo Chelaru. Regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic. Regia artistică, Dan Puican.